Bună seara, domnilor și domnilor! Acum seara o să pregătim niște creveți cu noodles din orez și un sos de teriyaki. Toate ingredientele pentru această rețetă o să le aveți afișate pe ecran, deci să-mi dăm drumul. Începem cu începutul, bineînțeles, spălarea creveților. Le spălăm bine și continuăm. Acum, dacă ați ales creveți cu coajă, atunci eu vă recomand să le desfaceți. După ce se prăjești și sunt sos și dietete, după aia să le desfaceți, nu mai pierdeți tot gustul. Câte una, câte două, câte trei, câte patru, câte cinci. Da, se adună. Tot timpul aveți varianta și de creveți gata cojiți. No, bun, gata. Am obținut în jur de 200 de grame, deci porție bună. Nu aveți nevoie de multe legume la această rețetă, o jumătate de ceapă, un ardei iute, și un cocoșar micuț. Ceapa ardeii o să le tăiem frumos, subțire, așa, cum trebuie pentru boc. Așa, sosul pentru această rețetă. Am amestecat sos de pește cu sos de soia, cu sos teriyaki, o lingură de miere, dacă aveți, și o lingură de zahăr, e ok? Și cam atât. Așa, o porție de noodles din orez. Prefer noodles și din orez decât tăi ăia. Îi facem asta o băiță în apă fierbinte. Și lăsăm un pic, aproximativ 5 minute, să se hidrateze tăi. Noodles și așa, tigaie, după cum v-am obișnuit, tot timpul gătesc într-un boc. Tigaia mea preferată e bocul. Acum, când mi-a trebuit bocul, n-am avut bocul. Deci am folosit o tigaie normală. Dar e ok și așa.
Așa. Un pic de ulei de măsline până se încinge, după aia adăugăm legumele. Îi lăsăm să se rumenească un pic. După ce s-au rumenit un pic, au prins un pic de culoare. Așa. Putem să adăugăm creveții. Am uitat. 2 căței de usturoi. Creveții au venit până la urmă. Și suturăm un pic scântigaie, pe acolo îi aranjăm, să fie frumos, aliniat. Așa, după ce gata și creveții, nu au nevoie mai mult de 1 minut, putem să adăugăm sosul. Mamă, ce explozie acolo! După ce s-a redus un pic sosul și are o consistență mai bună, înseamnă că sosul e gata și putem să adăugăm tăii săi. Nu cu paleta la tăii săi. Așa. Îi întoarcem un pic de vreo 2-3 ori. Lăsăm tăiței să sugă tot sosul ăla bun. Și cam așa arată la sfârșit. Un pic de pătrunjel pentru efecte speciale. Cam prea mult pătrunjel pentru efecte speciale. Am avut unul lipit de deget, l-am scuturat până... Și acum a servit. E cam asta este. Ce să vă zic? Încercați și voi și poftă bună!